Trecem mai departe la săgetător. Pentru săgetători avem această eclipsă vă cade în casa 10, dragii mei. Și la voi, la fel ca în cazul gemenilor, la voi se activează tot casa 4, casa 10. Așadar, e important, foarte important aceste axe. Axa creșterii, a individualizării și a familiei, da? Pentru voi. Casa 10 are de văzut cu reputația ta, cu imaginea ta publică, cu cariera și profesia. E un bun moment să începi să observi sau să începi procesul de a te elibera de acea manie de a fi perfect la locul de muncă, vine să zic, sau în cariera ta, sau, nu știu. Există aici o imagine perfectă pe care tu o cauți întotdeauna. E ca și cum de doamne, eu nu pot să mă duc impecabil la locul de muncă sau nu pot să apar așa în fața lumii, da? Dacă nu sunt impecabil. Ai mania perfecțiunii aici foarte mult. Tot ceea ce nu te ajută să crești în punct de vedere al carierei sau a profesiei are legătură cu această exigență și perfecțiune sau credința că trebuie, poate exista. În casa 10 avem mania de a zice trebuie să fac aia, trebuie să... N-am timp să fac altceva decât, nu știu, trebuie să mai fac ore în plus, să stau peste program, trebuie. Cuvântul trebuie există foarte mult în acest context pentru unii dintre voi. Trebuie să fac totul bine, trebuie să fac totul corect, trebuie să fie totul perfect. Imaginea mea trebuie să fie perfectă, după cum am zis aici. Toată această perfecțiune trebuie eliberată sau această manie de a face totul de cuvântul trebuie. Eliberează-te de cuvântul trebuie, nu trebuie să faci. E necesar, dar nu obligatoriu, cumva, să fie totul perfect. Despre asta vorbim, da? Așadar, acceptă-te așa cum ești, nu mai face supraeforturi aici ca să, nu știu, ca să-ți impresionezi șeful sau un colaborator sau să impresionezi pe ceilalți, pentru că aici vorbim despre imaginea ta exterioară, reputația ta, imaginea pe care tu vrei să o dai celorlalți. Așadar, faci foarte multe, muncești foarte mult să impresionezi pe ceilalți sau să aibă o imagine perfectă despre tine, că tu ești cel mai corect, perfect, bun în ceea ce faci și așa mai departe. Imaginea pe care tu o cauți este asta, da? În a fi nu vorbim despre a fi cel mai frumos, cel mai deștept, vorbim despre a fi cel mai util, să nu poate să, ca și cum vrei să, ca nimeni să nu poată să renunțe la tine într-un fel sau altul, da? Cam despre asta este vorba, genul ăsta de imagine o cauți. Așadar, acceptă-te așa cum ești, nu mai face supraeforturi pentru a impresiona pe nimeni, îngrijește-te mai mult de nevoile tale emoționale, pentru că aici pornim sau ne ducem către casa 4. Soarele cu Saturn se află în casa ta a patra, în casa căminului, în casa familiei, casa cuibului tău, acolo unde îți încarci bateriile. Dacă stai aici toată ziua la job și faci eforturi o grămadă să impresionezi, ajungi acasă cu bateriile goale, aici familia îți încarcă bateriile, da? Sau zona cuibului tău ar trebui să fie una în care să-ți poți încărca bateriile. Pentru această zonă ți se cere responsabilitate, pentru că aici e vorba despre, ok, dacă eu vin extenuat de la job, că am încercat m-am străduit să fac și ore extra și, nu știu, am stat peste program, da?
Vin cu 5 ore mai târziu, vin acasă și ce fac când ajung acasă? Mă duc și mă culc, altceva nu mai fac. Nu mă mai bucur de familia mea, nu mai am timp pentru ei. Și aici Saturn îți va pune în evidență anumite lucruri de care tu trebuie să scapi de ele, care nu-ți fac familia fericită sau nu, nici măcar pe tine nu te ajută să-ți încarci bateriile. Da. Poate unii dintre voi, pentru că aici e casa trecutului, casa 4, da, e ca și cum vi se spune, uite-te un pic în trecut, e momentul să te reconectezi cu trecutul, cu copilăria ta, de ce nu? Pentru că este casa uh, în care cum ne-am educat, cum ne-au educat și așa mai departe. Și poate că ai fost educat să fii o persoană utilă, să fii o persoană responsabilă, să fii muncitoare, să fii, habar n-am, să fii cel mai corect și așa mai departe, da. Mm, Însă aici privirea, tu uite-te sau tu te în trecut și vezi ce ți-au arătat părinții, ce educație din punctul ăsta de vedere ai primit, da. Pentru că dacă te uiți un pic atent la viața ta de familie în momentul de față, e posibil să ai același gen de, hai să zicem așa, uh, să atenția ta să nu fie îndreptată către familie, ci să fie foarte mult către carieră și job și nu pe familie. Și poate asta s-a întâmplat și în familia ta. Poate asta ai văzut și aici repeți. Este cumva un tipar de repetitiv, să zicem. Da. Aici ți se va pune în evidență și acest aspect. Și ca și cum, uite-te la viața de familie pe care o ai. Este aceeași viață de familie pe care ai văzut-o la părinții tăi. E același tipar după care ai fost crescut. Ți-au arătat anumite lucruri, ok, dar în momentul de față, în prezentul tău, cu ce te încălzește, dacă vrei, să muncești și să-ți petreci majoritatea timpului doar la job, fără să mai ai timp de familia ta, pentru că cheia aici este despre asta. Da. Îți place ce ai acasă, este familia ok, este familia fericită, te susține. Sunt importanți copiii dacă ai copii. Partenerul de viață este important pentru tine. Mm. Ești mai mult un robot decât o persoană care își dorește să trăiască înconjurat de acel cămin. Cămin înseamnă căldură, căldura unei case, armonie. Pentru că dacă petreci prea mult timp muncind și nu... Unii dintre voi poate munciți prea mult pentru că nu găsiți acasă ceea ce aveți nevoie. Poate fi și asta. Dar aici vorbim despre, ok, dar nu e vorba despre faptul că mă duc să îmi petrec tot timpul la muncă pentru că nu am ce am nevoie acasă. Dar responsabilitatea ta ca soț, soție, părinte, care este? Pentru că aici vorbim despre, ok, Saturn vine și îți arată că și tu trebuie să-ți asumi consecințele. Am vorbit în introducere, da? Saturn ne arată consecințele actelor noastre. Cu cât mai departe stai, pentru că sunt două case total în opoziție, da? Cu cât mai departe stai de familie sau cu cât mai mult petreci timp la job, cu atât mai mult această familie, într-un fel sau altul, se destramă. Și este vorba despre a te uita sau a te îndrepta. Nodul nord este în casa 4. Îndreaptă-te mai mult, îndreaptă-ți atenția către membrii familiei tale, uh, empatizează, empatizează cu ei cu faptul că tu ești mai mult plecat sau ești mai mult departe de casă decât acasă și ei au nevoie de tine și așa mai departe. Deci sunt amănuntele de care trebuie să ții cont. În aceste 6 luni de zile ai timp să începi să faci altcumva. E ca și cum pune familia pe primul loc mai repede decât cariera. Nu fugi de familie, îmi vine să zic aici.
Ok, ce mai avem aici? Sextilul um, și trigonul aici nu mai mi-l arată. A, da, că s-a schimbat ziua, normal. Acum da. M-a prostii fac aici. Acest sextil care îl formează Soarele și Saturn cu Uranus și Luna din casa 10 cu Uranus, este un aspect, sunt două aspecte foarte fluide, însă dacă tu nu acționezi, pentru că aici vorbim despre casa 6, casa muncii, are legătură cu jobul, are legătură cu ceea ce faci în fiecare zi. E ca și cum aici se spune, în fiecare zi fă câte puțin pentru cine? Pentru familia ta și pentru jobul tău. E ca și cum trebuie să înveți să împarți și capra și varza, dacă vrei, da? Și casa și jobul. Dă puțin și familiei, dă și jobului atenția care are nevoie, dar nu le mai neglija, pentru că aici, pardon, nu mai neglija zona casei, pentru că aici despre asta este vorba. Încet, încet implementează acțiuni mărunte, mici, lucruri pe care le poți face, care în timp se vor vedea rezultatele. De-aia vorbim despre 6 luni de zile, da? Foarte tare la voi aici. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da, din viața mea, și nu vreau, sau nu pot, în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da, întrebarea 3, ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei. Relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă, cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de
ore am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile dacă le aveți. Sau